Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Stumble Guys. Astăzi o să facem hide and seek cu tatăl meu. Salutare! Ok, și hai că am pregătit eu deja partiul. Mă ascund eu primul? Nu, eu! Tu te ascunzi primul? Da, eu mă ascund primul. Hai să văd dacă te găsesc. Nu mă găsesc niciodată. Nu facem pe puncte, facem doar pe distracție, nu? Normal. Pune-te aici și nu te uita. Bine, hai că nu mă uit. Îți zic eu că sunt gata. Bine. Bine. Hai să vedem. Crezi că o să te găsesc? Nu. Eu zic că o să te găsesc. Nici o șansă. Te găsești și o boscârțeane. Nici o șansă. Crezi? Nu. Nu cred că știu. Hai că o să te găsesc. Hai, mai ia mult până te ascunzi. Hai, gata. Gata? Da. Ia să vedem. Hai că nu se mă găsesc niciodată. Ia să vedem unde ești. Nu mă găsesc niciodată. Unde ești? Unde ești tu? Că și tu te mai văd. Mă uit la acolo. Ia uite boltul. Boltul. Aha, și Boscârțanu, Barosanu, Barbasanule, unde Nu mă ești găsești. ascuns? În viața ta nu mă găsești. Crezi? Cred, normal. Că știu deja. Hai să nu-mi dea vreo țapă din asta în cap. Hai, mă găsești. Oare? Ai trecut pe lângă mine. Și Boscârțane, taci din gură, nu te mai... Ai trecut pe lângă mine. Ia uitați-l acolo. Dar nu ai voie să te uiți în telefonul meu. Oh, ce mi-a tras-o? Hai. Hai. Stai că nu mai trec. Oh my god, ce cringe. Nu mai trec, iată. Dar tu te prind cealaltă Stai parte. din gură, lasă-mă. Tu te prind. Ia-ți mâna că nu mai văd. Ia-ți mâna că nu mai văd să trec. Oh my god. Oh, săracul de el. O, săracu, sărăcuțu. Ia să vedem. Unde ești, mă, șoboscâțane ascuns? N-ai voi. Ai trecut de rând pe lângă mine. Taci din gură. Ești în fața mea. M-ai găsit. Ce faci? De unde m-ai găsit? Ce faci? Mi se vedea numele. Mi se vedea numele. Te-am găsit. Bun, Hai deci să ajungem la finish acum. cine se califică primul? Stai să facem startul. Deci hai. În 3, 2, 1. Mă. Uitați că te las pe tine. Hai, șoboscâțanule. S-a terminat N-a timpul. câștigat nimeni. Da. Da, bun. Hai. Fă-i party-ul. Hai, acum nu o să mă găsești. La ce mapă jucăm? Eu zic că nu o să mă găsești. Da? Atât de bine o să mă ascund că nu o să mă Zic găsești. rău. Și o să mă uit la tine. Oh my god. Hai, pun-te acolo. Eu nu sunt atât de bună Așa. cu dancing. Dar știi Eu toate? n-am jucat, asta e prima dată când jucăm hide and seek. N-am mai jucat. Tu n-ai jucat niciodată? Haide. Nu am jucat. Mamă, înseamnă că nu te descărci la hide and seek. Gata. Gata? Poți să te caut? O să mă caut. Ok. Eu nu mă uit în telefonul tău, să știi. Mi-a dat direct una. Tu mă vezi? Măcar. Eu? Da, Nu mă te vezi. văd. Că știu. Pe toate locurile de ascunzătoare. Trebuie să mă caut bine. Tu ai mai mult IQ decât mine. Crezi că o să te găsesc? Nu. Ah, mai găsit și o moscârță. Hai, cum cine ajunge la finish? Vezi că știu. Și boscârțanul l-ai mai găsit. Da, hai. Hai. Fetițele Powerpuff. Fetițele Powerpuff. Hai, mă, bilocul tău. Au, ce mi-a tras o bila în cap.
Ai terminat. Acum over and under. Eu prima urmă ascund. Tot te-am ascuns. Hai să vedem. Dar ți vezi că nu o să mă găsești în viața ta. Ai e locul tău unde să te ascunzi? Eu zic că o să te găsesc. Da. Dar nu te uita over and under. Tati, deci mă jur că nu o să mă găsești în viața ta. Unde poți să te ascunzi aici pe harta asta? O să vezi tu! Hai, ascunde-te. Că nu mă uit la tine. Păi să nu te uiți. Dar nu te uita. Nu mă uit, dar o să te găsesc. Te găsesc imediat. Nu crezi? Nu. Bine. Îl pun pe Bolt la treabă să cum te găsesc. Hai că... Da, găi ceva. Hai, ești gata? Stai Bă, tu ce faci? Ajungi la finish? Tu faci toată mapa? Gata, hai că sunt gata. Oh, ești gata? Dar asta mă găsești niciodată. Șobos câțanule, stai că mi-a tras o paletă în cap. Mamă, de viața ta nu o să mă găsești. Oh, stai ca să vezi. Mamă, ia uitați-l finish pe Barbășan. Bărbășenu. Ia uitați-l sări boltul. Dar tu n-ai voie să te uiți în telefonul meu. Nu mă uit. Hai că nu o să mă găsești niciodată. Bărbășenu, stai că îmi trage cu asta în cap. Dacă îmi zici când te dai bătut, ok? Nu să mă dau bătut niciodată, eu să te găsesc imediat. Da, zici când te dai bătut. Nu crezi că te găsesc? Nu. Niciodată, ia. Bine. Las că vezi unde ești. Unde ești? Nu știu. Hetițele Powerpa. Unde ești? Nu m-ai găsit. Pe unde ai fost? Stai că... Stai că ai terminat meciul. nu! S-a terminat timpul? Nu, da. Băi, Șoboscățeană. Mamă, dar ce loc bun de ascunzătoare. Păi aici nici noi nu să te ascunzi. Și ce skin vrei să-ți iei? N-update-ul ăsta care s-a băgat. Dintre Rabbit. Și skin Diamond. Diamond Rabbit. Da. Gata? Gata? Gata. Sigurat o să te găsesc Kiwi. Ce faci, bă, acolo? Ce faci omul de aici? Nu mai găsit. Ce faci omul ăla? Șoboscățeană, nu mai găsit. Oh my god, hai cum cine zic? Dar m-ai văzut? Da, normal te-am văzut de la finish. Cum de la finish? Da, păi te-am văzut de când am început mapa. Pe bune? Se vedea? Da, normal. Credeam că nu se vede, că m-am uitat eu și eu nu mă vedeam. Tati, vrei să vezi un bug? Ce bag? Vino aici. Uite-te, dacă vii aici, ia uite, și sari aici, poți să... Ha, acum cine se califică? Da, așteaptă. Bun, hai. Am vrut să fac schemă, dar nu am ieșit. Nu ți-ai și schema. Nu. Hai, ce mapă? Bagi acum. Stai să mă gândesc. Jungle-ul? Jungle-ul. Ți-am dat. Păi te ascunzi tu acum și mă mai ascund odată și gata. Bine? Vrei să te capți eu primul, că aici nu știu eu sau unde să mă ascund Hai, că mă ascund eu primul. Bine, că aici nu știu ce să mă ascund. Nu știi unde să te ascunzi? Nu. Da, să vezi unde mă ascund eu acum. Aici avem o grămadă de locuri de ascuns. Hai, gata. Gata? Cred că se termină și timpul. Dar... Unde poate să fie Adrian ca 83? Am trecut de tine. Nu știu. Dar zic că eu ți-am zis dacă am trecut de tine. Eu am zis. Da, nu trebuie să zici.
Da, nu știu. Eu am zis. Te-am văzut. Hai, cine se califică? Ce, mă? M-ai găsit. Da. De aici de-abia nu puteam să stau, că tot pleca în vale. Bun, hai eu. Tu. Vezi că nu mă găsești. Hai să vedem. Hai că acum o să te găsesc. Da, mă găsești. O să vezi că o să te găsesc. Clar rău. Dar rău de tot. Hai, du-te. Dar tu te uita la mine. Nu mă uit. Nu mă uit. Nu prea am loc unde să mă ascund. Nu prea poți să stai în pom. Nu că tu să mă găsești în pom. Și îți dai seama că în pom uit. Iau pe toți la rând. Ma! Iată-l pe Adrian ca 83. Moment Adrian. Momentul nu-i Adrian. Gata? Da. Se termină timp. Gata. Gata? Da, gata. Stau ca șeful pe spate. Vezi că eu nu sunt compact. Numai asta îți zic. Nu ești în copac. Nu. Nu sunt. Minți, Oboscârțane. Poți să le iei pe toate la rând. Și Oboscârțanu, Barosanu. Poți să iei pe toate la rând, că eu nu sunt în copac. Am și căzut în apă. Te dă de la început. Vezi că aici n-ai cum să te duci, încearcă. Nu ești pe aici. Îți ales că nu sunt copac. Nu sunt copac, tot. Crezi? Bă, tu înseamnă că tu ești la finish, mă, acolo stai. Și La Oboscârțanu. La finish eu. Ești la finish, Oboscârțane? Nu știu. Nu știi. Se termină timpul. Ce? Se termină timpul. Păi te-ai dus la finish tu. Oboscârțane? O să mă găsești, ce să spun. Că mă găsești. M-ai găsit! Gata, m-ai găsit. Uite-mă acolo. Uite la acolo, uite la acolo. Trebuia să-mi dai cu imut. Te-am găsit. Trebuia să-mi dai cu Te-am găsit, erai acolo ascuns la finish. Trebuia să-mi dai cu imut. Bun. Ok, și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un share, un subscribe și un like și mersi de vizionare. Și pa, și pa! Și pa, și apăsați clopoțelul. Da.